Seria Regăsirea puterii interioare, reconectarea cu sine. Episodul 5, reîntregirea. Când revii în tine, se schimbă tot. Toată viața ta ai mers între două lumi. Lumea pe care ai arătat-o lumii și lumea pe care o purtai în tine. Lumea în care ai fost ceea ce se cere și lumea în care ai rămas ceea ce ești. Lumea în care te-ai ascuns ca să fii acceptat și lumea în care ai strigat în tăcere ca să fii văzut. Lumea în care ai supraviețuit și lumea în care ai știut mereu că poți trăi cu adevărat. Reîntregirea este momentul în care cele două lumi devin una, când încetezi să fii două persoane, când nu mai trăiești în fractură, ci în întreg. Reîntregirea începe în clipa în care încetezi să te negi. Ai petrecut ani negând, nevoile tale, dorințele tale, limitele tale, intuiția ta, adevărul tău, inima ta. Ai făcut-o ca să fii iubit, ca să fii acceptat, ca să nu pierzi, ca să nu fii abandonat. Dar în fiecare negare a ta ai pierdut câte o bucățică din tine. Reîntregirea începe când spui pentru prima dată cu adevăr și fără frică: știu ce simt, știu cine sunt, nu mai neg. Reîntregirea înseamnă să aduni toate părțile din tine, părțile rănite, părțile abandonate, părțile de care ți-a fost rușine, părțile pe care le-ai ascuns, părțile pe care le-ai dat altora, părțile pe care le-ai uitat, toate. Reîntregirea este actul de a-ți recupera sufletul bucată cu bucată, chiar și bucățile care dor, chiar și cele care au plâns, chiar și cele care au fost respinse. Este a spune: mă iau înapoi, mă recuperez, sunt întreg prin mine, nu prin ceilalți. Reîntregirea se simte ca un al doilea început de viață. Nu e doar liniște, este claritate, este direcție, este prezență, este pacea aceea pe care nu ai cunoscut-o înainte, este absența luptei cu tine însăți, este renunțarea la oamenii care nu te mai ating în suflet, este libertatea de a alege din putere, nu din frică, este maturitatea care vine fără duritate, este blândețea care vine fără slăbiciune. Când ești întreg în tine, nu mai cauți ce lipsește în alții. Nu mai implori, nu te mai agăți, nu te mai micșorezi, nu te mai alterezi, nu te mai trădezi. Reîntregirea ta te face imun la ceea ce te-a rănit cândva. Când revii în tine, dragostea ta se schimbă. Nu mai iubești din nevoie, nu mai iubești din gol, nu mai iubești din rană, nu mai iubești din frică. Iubești din plinătate, iubești din adevăr, iubești fără să te pierzi, iubești fără să te agăți, iubești fără să te sacrifici. Și cel mai important, iubești în primul rând pe cine trebuie, pe tine. Reîntregirea schimbă tot, schimbă felul în care mergi, vorbești, alegi, simți, renunți, accepti, te iubești, te prețuiești, te ridici, te uiți la viață. Când ești întreg, nu te mai temi că vei pierde, pentru că nu te mai pierzi pe tine. Când ești întreg, nu mai cauți confirmări, pentru că îți ești suficient. Când ești întreg, nu mai aștepți ca alții să vină să-ți dea validare, pentru că o ai în tine. Când ești întreg, nu mai accepți iubirea mică, pentru că inima ta recunoaște iubirea mare. Adevărul final: reîntregirea nu este un final, este începutul. Este începutul vieții tale trăite în adevăr, în aliniere, în forță, în lumină, în maturitate, în sine. Când revii în tine, nimic din ceea ce te-a rănit nu te mai definește. Nimic din ceea ce ai pierdut nu te mai urmărește. Nimic din ceea ce ai fost nu te mai limitează. Te întorci acasă și casa ești tu.